Eva, trezirea. Mama, e duminică, mama! Trebuia să faci tu ieri. Eva, e ora 12. Mama! Mama, dă niște bani! Dă niște bani! Mama, tu vești că n-ai bani, mama! Eu sfată cu ce să ies în oraș, mama! Mama, tu mă asculți, mama! Mama! Mama, tu mă asculți? Cu ce să ies în oraș? De unde să iau bani? Iar trebuie să împrumut. Unde ai fost? Treaba mea unde am fost? Du-te după pâine. Suntem la poliție? Du-te după pâine. Tu m-ai sunat pe mine? M-ai sunat să-mi spui că trebuie pâine? Alo, noroc, unde ești? Ai ajuns? Da, eu tot acasă. Iar m-am sfădit cu mama. Mereu sanină de ceva și m-a săturat. Hai, intră pe Skype. Hai că te aștept. Bun? Bună seara! Bună seara! Capitan Ardar, sectorul Ciucan. Da, vă ascult. Valentina Popovici locuiește aici? Da, eu sunt fiica ei. Am o veste proastă pentru dumneavoastră. Dumnezeu a fost implicată într-un accident, urma căruia a decedat. Condoleanțele mele.